Bună seara, vreți mândritori și bine venit la altă moabete armânească. Cum adrăm ca fi Joy. Și joia asta mi hârsescu multul că avem un oaspe cu multe informații interesante, MT muzică, MT tibana a lui, care este Nihama Jorge, ama va zică mai multe testi lucruri. Oaspila meu este Iulian Abagiu. Iulian este pianistul clasic, bânează tuspanii de mulți ani, de când avea 10 ani, și acolo și-a radrată cursurile de muzică, acolo și-a hurhi mșata carieră tu este domenii și Iuliana are și mirachi de improvizație, este timini când mi mânduiescu, pare țiva mult ti ciudi și mult zori, așa că mi zi așteptu să ne zică mai mult ti a este lucri. Și Iulian zburaște și mult îmi șat armânește, așa că va să avțăm cum zburaște și va ne zică mai mult ti tuti a este, așa că gine vine și Iulian. Bună seara și Ghini Vaflai. Iulian, noi, ca de cafeoară, ahurhim cu una întrebare, niam generală, și ti taifa a oaspelui nostru. Ți poți să ne zici ti taifa ta, ți știi tine de păpâni, de părință, de străpăpâni, de vinere. Bună seara. Mi-am zis Ghini, nu? Te avzăm ghine. Perfect, perfect. Bună seara la toți mutritorii. Și da, uite, noi ne trezem partea a Paplui, a Abagiu, strac dit vârgării. Eu din Mhm, ții ni povestiri ania când eram eu mai mic, Paplu și născut în vârgării, nu mai mi-aduc aminte eu. Și apoi tu anul 40 vinir toarmânii și armasir Bașcoi. mhm, Și apoi a smutar tu cu stanța prin 60 ceva, 67, 60, 65, 66. mhm, Și apoi dit partea, bine, Paplu Abagiu și Maia este de-al Cocea. mhm, Și de-al Cocea, care e Paplu Cocea, fu veteran de război. mhm. Până ținții mei mai avea până să ajungă la 100 de ani, aproape. Oho. Da, bună multul, Paplu. Îi dățeau Paplu Teja al Cocea al Dividin. Mhm, Și tot așa, de Bașcă, fu veteran de război, în al doilea război mondial. mhm, A avut, mi se pare că la mână îi dea cu un grenată, ceva de genul și avea niheamă la mână, din câte mi-aduc eu amintea și din mic. Și smutară de-apoi tot așa Bașcă și de-apoi București. mhm, mhm, Și dit partea alma, mama este de al Ierundă. mhm. Și tot așa, ei erau dit Vârgăria, ma dapă aia smutară Ceamurlia și de acolo Copadin. Mhm. Și, Și tot așa, yeah. dacă mi-aduc ghine aminti, tati al Maia, care e de-al Grasu, mi se pare, fu veteran tot așa dit război. Ama el muri, muri acolo. Mhm. Mi-ndoiesc că legătura cu păpânii este și legătura cu limba armânească, e cum futitini. Zburăști armânești tața că fușa mult apropiat de păpâni și tața că cu părinții mai mult o stânu limba. Mi-ndoiesc că nu este sus că Să fugit. nu... Da, exact. La noi este numai multul de păpâni și de părință, dar mai multul, că îți dai seama, mai multul păpânii zburau armânești decât părinții, dar de la toți învițai. Și mai ales de la păpâni, de la lălâni, știi cum este. La noi când se adună toți, totul lumea zburaște armânești și până la urmă așa am visat și mine de mic. Mhm, mhm, mhm.
Eu vreau să ahurchescu după întrebarea generală de taifă, vreau să te întreb de Mirache tati muzică, tațea că ni pare una zânati mult umșată, tațea că este una zânati tu artă, nu? Și Maxus îmi pare mult interesant, este cum lucrezi tini tu arta asta, cum adar tini muzică, tațea că tini lipsește să ai partituri a horia, câțe că Iulian nu vede. Așa că, cum adar tine, Iulian? Cum a hurhi mirachea ti muzică și cum ubânezi mirachea ti muzică și tora și ți va zică ti tine mirachea asta. Uite, eu am început scântul, ca să începem de când eu eram mic. Mhm, Eu am început scântul la 4 ani jumătate. Cum am început eu scântul la pian, mi-aduc aminte, fui la New York, noi avem multă soi acolo, în America, de-al Cocea, frați de-al Imai. Și atunci, eu cum mi născui deja fără videre, nica s-a încercat să vadă dacă se poate adra-ți-va. Și prin privința asta ajunsem pe la New York un mes și mi-a dat cadou un pianin de asta mică mhm, de jucării, nu? Și eu ca toți copiii, dai cu pianina țea și una verișoară de-al tata zice, zice, oficiorul tu parcă are ceva a horia, ti muzică. Când o atitorni tu armâni, la meditație de pian, poate așa, măcar cât să aibă o ocupație, nu? Timirache. Timirache, exact. Yeah. Timirache era la început. Și zicem, ok. Vin în România, imediat de la un profesor universitar, Lucian Ionescu, care muri la acum vreo 400 ani, Dumnezeu să-l iartă. Și a început să ahurhesc cu scântul, și de ureache, că atunci nici aveam 5 ani, eram mic. Mhm, Și mi-a învățat câteva cântece de muzică clasică, Fioreliz, ala turca, toate este mhm. Primăvara de Vivaldi, toate astea cunoscute. Și îți vedea că ni avea hari, ni plăcea muzica. Mhm. Eu nu ascultam muzică clasică toată el chiro. Eu ascultam mai muzică armonească, Nica. Da, Nica asculta muzică armonească și ascultai mai muzică armonească până la 10-12 de ani, cred. Nu eram eu genul să Mhm. ascult muzică clasică, cântam, dar nu ascultam. Și asta se întâmplă la mulți, numai și la mine. Mulți cântă un gen de muzică și după aia genul acel de muzică nu-l ascultă. Ascultă alte Câțe? genuri. Câțe căpăiești? Ma tu te ziua cânti muzică clasică, numai ta vrei și să asculți muzică clasică când ești tu chirola tău. Eu cred că ai, exact. Exact. Cred Mhm. că este ca și cum că ajungi să ca un lucru. Și Yeah. dacă tine adari optul si hăspizu, știu eu, nu știu, mecanică, când ajungi acasă, nu mai e chef să mai adari, să mai repari mașina. Yeah. Știi? Yeah. Îți dă Vrei să semn dai real. sau vrei să adari altceva. Știi? Vrei să adari altceva sau știu eu, nu știu, altă zânată informatică sau ți vrei tine, nu? Ți adari contabilitate, vrei să adari și acasă, iara facturi, iara... Nu mai vrei să nu mai ai chefi, nu? Așa s-a întâmplat și cu muzica, cred că. Și am zis și pe alții, și profesori de-ai mei, zic, păi, vă ascult tot ziua pe voi muzică clasică, dar și eu repetițiile mele, că am și eu concerte, zic, de apoi să mai nec și la concerte de la lanță de muzică clasică, zic, deja e prea mult. Deci, eu nu mai pot. Deci eu îmi bag altul gen de muzică să ascult, zic, că nu mai, capul meu nu mai duce. Și așa este. Așa este. Bun, Niclu Iulian să căță de muzica și mai multul ca Timirachis, vedem țiase. Și când tu ahurhi și stiminduiești că vrei de alihea să adari muzică tubană. Păi, este vine mult
mai târziu ajunsem în Spania în 2004 și la fel, mi-a întrebat, vrei să continui cu pianul? Zic, da, voi să continui cu Mm. pianul. Și după aia el are un pian digital de esto și mamari și mergi la una școală de muzică, dar Ionica era mai mult tuti așa, de mirachi, că aveam eu mirachi scântul și Mhm. nu adram nici performanță, nici de cum. Nica, eram la o școală de Mhm. muzică, cum sunt tu acolo, Palatul Copiilor, ceva de genul. Mhm. Și mai ca o să adra foarte puțin, să adra mai jumătate de sihati și eu eram obișnuit de la 4 ani și jumătate, 5 ani să dar unul sihati. Deci, Mhm. ele se adara este cu jumătate de sihati, că eu n-am timpul nici de-abia să dar două exerciții și gata, și de știi 30 de minute. Nu aveam timpul. Eram obișnuit cu alții. E Cu... molto uno săhate te un nic, te un ficioric de 4 ani și jumătate, e molto să lucrezi uno săhate. Am Nu atât știu putem. dacă, nu știu dacă ajungeam eu să lucrez în Sihati la 4 ani și jumătate. Eu știu că la 7-8 ani sigur adram în Sihati, Mhm. ger, o adram. Tora să zic sincer că și eu lucrez cu niții, n-ai cum să-i ții un Sihati Mhm. de la 30 de minute și la 9 dați ani deja nu mai rezist. Nu mai Yeah. pot. Poate și cu social media, din cauza la social media și la toate este care le-a dar Mhm. ei tot ziua, probabil asta e altă temă a Horia. Mhm. Um, ama estaua nu adram. Nu era foarte puțin. Și mi vizură că eu eram așa din anul cu mai mult un nivel decât alanță, îi zisiră, mă, Mhm. că ți nu dați la conservatori și a mei erau obișnuiți că la noi este altceva. Când o zici conservator la noi, este conservator când o depinde liceul și tu de astea. Este universitate, care v-ați Este decât noi exact, conservator, este e exact. universitate, yeah. Este universitate. A conservatorului este altă durlie, cum liceile nu sunt pe domenii, Mhm. sunt universale. Conservatorul s-a dar după amiază, este ca o școală de muzică, mașcă mult mai avansată. Și s-a dar în 10 ani, adică s-a dar în 14 de ani conservatorul. Mhm. S-a dar Mhm. 4 ani gradul elemental, apoi aia dai probă ca și tu gradul mediu sau gradul profesional, îi mai zic, care durează 6 ani. Acolo, la fel, dai probă ca să să da diploma de gradul profesional, apoi aia dai Mhm. probă ca și tu gradul superior și 4 ani. Și gradul superior este ca universitatea. Mhm. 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 Și atunci o să dar 14 ani de muzică, total. Și atunci zicem, ok, hai să-l dăm la conservator, vedem dacă v-ați continuu și așa. Și era o problemă, că Ionica nu știa să citesc cu partituri. Yeah. Hai. Eu citeam, eu ne-adram școala, tuti citeam în braille, bineînțeles, dar nu citeam partituri în braille. Și Mhm. atunci era o problemă. Și trebuia să neg, ne deam un oară pe săptămână cu mama, eu aminte, marțea, luna sau marțea era, și ne deam Madrid, ca fi săptămână, timp de câțiva meși, dar apoi o mai rădim la 2-3 săptămâni, dar ne deam că trebuia să-mi înveață la foc automat să înveț partituri în braille, dacă eu vreau să intru la conservator. Tora, zână vaihti noi, nu știm, taței din noi, nu știm cum Mhm. este brai, zână, care este principiul? E cum poți lu exigisești la care vați nu știi cum este și cum suferisești. Braille-ul este un sistem de puncte, de 6 puncte, care să dară 64 de combinații cu el. Mhm. Și combinațiile ațeali înseamnă tutti. Poți să scrii de tutti. Literii, cifre, alfabetul al nostru, alfabetul latin, greacă, muzică, algebră, matematică, tu, tu ți să treați prin minte. Cu ațeali 64 de combinații.
Mhm, mhm, Așa, în mare. Dar pe aia ocupă foarte mult. Că voi literele mhm. le aveți mai niți. Je. Ama noi literele, un punctul este, totuși, un punctul este Michel mai mare. Trebuie să, nu este în, nu este ca în relief. Noi relief înțelegem să va desenat. Mhm, mhm, Uh, Ama este de obicei să scrie la o mașină de scris care mhm, perforează hârtia. Și mhm, mhm, armânii, puncturile acelea ar mân perforate tu hârtii. Și așa s-a scris. mhm, Așa de apoi tine poți să citești mhm, mhm, mhm. cărți și așa mai departe. Și prin asta și partituri. Și prota ti învățaš să găsești, să înrăpsești text, Da, ca ti text. sculi, Da, normal. Și text. asta Text, cum text, text. învățași fuzorii? Eu, eu adrai până în clasa a doua, și câțiva meci din clasa a treia, tu armânii Mhm, la școala 28 Constanța. Și acolo, bineînțeles, acolo asociația nu te înveață braille. Acolo, pe mine, mama mi-a învățat braille. Am învățat ea înainte și apoi mi-a învățat pe mine. Simșat. Tora nu mai știe să vadă, dar ea mi-a învățat pe mine braille în 2001, 2002, care știi, eu intrai în 2002 la școală. Și atunci ea învăță prima și de apoi mi-a învățat pe mine. Așa Și este, mă nu mai mi-aduc găsești să aminte. obcești. Da, exact. Trebuia, careva trebuia să-mi înveață până la urmă braille. Mhm, Adică eu, ficiorul trebuia să înveață să citească mhm, mhm, ca să poată să intre la școală. Și atunci și reușim ca eu să înveț braille și să pot să intru la o școală normală și pot să-mi dar mhm. să intru la școală. Bun, sculia cu brai, fughini. Ama cându te cățași să vrei să cânți și lipseași partiturile cu notele muzicale si brai, lipsi iara să înveți, că ți este mult uzor, este alt turli. Nu este un lucru când știi să ghivesești textul cu brai și să știi să ghivesești partituri cu brai, cum este? Da, nu este la fel că um, voi, de exemplu, ca ai să care mai știu nici am muzică, să Mhm. știți că voi aveți portativul și să scrie din zean în padi, cu linii, nu? Și asta e ca Yeah. un fel de desen, armânii, da? Armânii ca un fel de desen. E, Mhm. în braille, fiecare punctul înseamnă câtițeva și să scrie de Mhm. la stânga la dreapta. Și Aha. atunci, tine, ca să înveți citesc partituri, simbologia se schimbă. Mhm. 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 Și atunci dâul care este în braille, tine citesc punctele 1, 4, 5, știi că este D, ama este nota do. Mhm. E este re, F este Mhm. mi, G este fa și tot așa. Și atunci Mhm. Mhm. tu te este trebuie învățate. Și nu Mhm. mașa este gini, dar apoi în măsurile, în Mhm. tuteațeale, legato, Mhm. multi semni care tine trebuie să le înveți și trebuie să știi exact octavele, eu când să ca fi notă. Asta era o problemă, mai ales cu octavele și este o problemă continuare și după inghițani, că sunt niște norme, niște care Mhm. trebuie să le înveți și cât în oară nu sunt așa de clare. Și multe chestii, acordurile, cum să le scriu, că este diferit. În mâna dreaptă s-a scriu pe intervale, de fapt, acordurile. Și acordurile Mhm. pe mâna dreaptă sunt descendente și pe mâna stângă sunt ascendente. Aha. Și atunci nu-i la fel ziți do cu terță și sextă în mâna dreaptă ca do cu terță și sextă în mâna stângă.
Că Mhm, atunci mhm, mhm, ai, dacă nu le-a dat ghinile în curță. mhm. Și multe chestii care vor neapărat să știi solfegiu, să știi muzică. Voi nu trebuie să știți muzică când învățați partituri. Ama noi trebuie să învățăm muzică, tu același chiro, tu igio chiro, în care învățăm partituri. Anche che sì, va da lì di prima. Va dau-li de Tu il priună. chiro. Așa Mhm. că este mult mai greu. Este Yeah. mult mai greu ca să înveți să citești partituri în braille. Chiar dacă știi braille. Mi și găsești miciudăsii, da, mama, miciudăsia mai era, lipsea să-mi așteptul, îmi găsești că ai acasă multe partituri tu brai. Un stism întreagă. Am acasă unul tu dormitornică, unul tu sufragerie lângă pian, care și asta, ce fi sumplă. Nu știu ce Mhm, să dar cu ele, că astea nu poți le arunți, că nu știi, nu știi exact când o să trebuiască. mhm, mhm, Ninti când o dramă liceul Cafian, dipiseai și aveai alti manuale anul următor. Și luai mhm. și le arcai, că la asociație nu li vreau. Când îți asociație, îți ti mutritori, Aso- ești asociata ti orghi, asociata ti da, atiți nu ved, di Spania, nu? E din di Spania, Almena. da, se numește, Yeah, Awas numește Onse. Este yeah. printre protele asociații ti orghi din lumii, Yeah. care ți le da tuti gratuit. Mhm. Când îți tuti, Aua ți lipsește ca să înveți, ți nu? lipsește Mașina ca te să brai, înveți. tuti. Mașina de scris, mașina te ascriari, cărți, partituri și alte care ai tini nevoi. Mhm, Tutti mhm, astea, gadgeturile tău de astea de tehnologii accesibile mhm, ti mhm, noi, toate astea care sunt speciali ti noi, ei ți le da gratis. Atâta timpul cât tini înveți sau lucrezi. mhm, mhm, Dacă lucrezi cu contractul la vârf firmă, iar la fel ți le da. Sunt adaptări ca la postul de studiu sau adaptări la mhm, postul de lucru. mhm, mhm. Este un mare ajutor să-ți dau una suțată, tu ți lipsești, fără praț, dar poți zbâneți una bană uh, în plină cu tot ți este Exact. una bană normală, care va zică em lucrul, em o zice mirachea, ti muzică, em ți sibă. E mare lucru să li E da. mare, e mare lucru. E mare lucru că tu alte creaturi cum ești la noi dormâni, maș n-ai paradz, nu ai ceva. Și foarte, foarte greu. Foarte greu, că vezi, ați da până și cărțile și partiturile. Eu mas n-aveam partituri, și nu aveam, și nu îi dădea partiturile, Mhm, și să dar muzică la nivelul ăsta, nu cred că ajungeam dormânii să dar muzică la un nivel așa înaltul. mhm, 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 Nu știu, poate, care știi, nu știu. Dar nu poți să știi, nu? Nu poți să știi. Dar nu cred că, sau era foarte, foarte, foarte greu, cu multe sacrificii, uh, cât tot îi costă. Și acolo yeah. nu e vorba, dar dormânii, te sacrifici careva care stă în viață și te să Așa partituri în bani. este. Și nu știu eu cât știu toarmânii să este cum o numim noi muzicografie braille. Mhm, mhm, mhm. Bun, ahurhiš să înveți să găsești și una partitură tu brai. Miraca tati muzică să dră cama ahândoasă. Luaš pofa se că esta va star tu bană. Tora ti iniția dar. Ești să dai em concerte, dai em sihăți tiniți, te ficioriții ti vor să înveață muzică. Cum adar a esti lucruri? Prota concertele. Cum adar tini concertul? Ți asti ahoria de, zicem, un pianistul ți vedi. Eu încerc da, eu tora dau
dau concerte, dau clasii, ti ficiuriți. Știi adulți că au mulți de 30, 40, 50 de ani vor să înveață câte un instrumentul. Și asta cu concertele. Eu încerc ca muzica clasică să nu mai fie atât de serioasă cum se vede, nu? Din afară. În Spania avem un problemă cu lucrul ăsta. Muzica clasică este din ce în ce mai puțin ascultată. Bine, este și s-a întâmplat cam peste tot. Dar avem un problemă că concertele sunt foarte scumpi, intrările sunt foarte, foarte scumpi, nu ca în Germania sau Austria, de exemplu. Și mulți nu-ți duc, sau publicul care îl avem noi este public de peste 50 de ani. Și Public atunci, mic și cam nu atât tineri de Alicia. Exact, da, public și public care ori este în contactul cu muzica, ori le place foarte mult muzica clasică. Dar nu este public general, este un public mult general. Exact. Nu este un public general. Și atunci eu ți încerc când o dar concertele, este să las burăscu de compozitori. Că multe concerte s-a dar mult mai sobru, mai la muzică clasică, intrăm pe scenă, cântăm, salutăm, primim aplauzele de la public și gata, și noi dipisim. Dar nu le explicăm la lume. Lumea vor să vadă și alantă fațată a cel care cântă în față. Nu? Numai să-l vadă cum cântă. Lumea va să știe și cum este el. Și prin asta ți-a dat eu tu concerte ca Zburăscu, de compozitori, și la Zburăscu așa mai pe limba lor, nu cu termeni de specialitate. Tu zic, tine știi că Chopin fu în Mallorca tu 39 și zu acolo 3 mesi, uite, așa. Știi că Mozart duci și tu Austria și fu la regele nu știu care și știi? Lucruri de astea care să nu mai hiba și muzica clasică să nu mai hiba și de serioasă, știi? Și lucrurile cumva să ne apucăm niham din numele astea atât mări. Așa este, exact. Să nu mai și apucăm, ca ei să mai și aproache de muzica asta. Numai și să știi că este un nocturnul de Chopin și gata. Este Don Giovanni de Mozart și gata. Și să știi și cum s-a îngrăpsir aceste piese, să știi și te-a ei pe timpul acel. Că ți le adrau și că și este, până la urmă, a zburând de altă epocă, a zburând de secolul XVIII, XIX, acolo s-adrau, aveau o altă cultură și altă mentalitate și tot altfel. Bun, Asta încerc eu să adar tu concerte. Și le mai explic și cum înveți eu. Că mulți la fel au curiozitate, bineînțeles că vezi, păi știi cum citesc. Asta e prima întrebare care ți-o bagă toți. Tine, cum înveți partiturile? Păi uite, așa. Și cum le înveți? Zână. Păi... Dacă băgași tine întrebarea, tu luai mine. Păi uite, noi acum nu putem să... Hai să care ved, e mai simplu, că ei în timp ți ved partiturile, le citesc și în același timp le cânt. Noi trebuie primul lucru care le adrăm, trebuie să citim partitura, să luăm un parte cu mâna dreaptă
Mhm. Partea cu mâna dreaptă. Eu o iau, citesc cu mâna stângă. Și după aia, cântul, partea aceea. După aia iau partitura de la mâna stângă, citesc cu mâna stângă și cântul mâna stângă. Și după aia unesc cu daulii. Aha. Și așa ne dăm până depisim partitura aceea de cântăria. După aia, ce se întâmplă? Noi trebuie să o învățăm să memorăm partitura. Ninti ca să ne băgăm să adrăm, ca să băm și atât. Mhm. Să adrăm pasajele ghini, ca toate notele să sună corect, să adrăm toate ațeale de forte, piano, ca să sunăm șat, să cântăm atari, mancet. Toate astea le adrăm după. Noi, Mhm. primul lucru, trebuie să învățăm notele, adică tot ți apare acolo. Toate Mhm. semnele ațeale, că nu sunt numai note. Mhm. Mhm. Noi trebuie să le știm tutti. Sau notele primordial, notele trebuie să le știi pe toate, 100%. Alanti, depinde, poate să le știm mai puțin, mai mult, depinde de ca fi partitură. Dar apoi încet, încet le înveți. Dar notele trebuie să le știi ca să poți să începi să memorezi partitura și să continui să adari ca să iasă șată. Ca ti concertul. Și aia este durează. Un mes, doi, depinde. Care va zic că ti voi nu poți să lucrezi partitura și să înveți tu el chiro, prota înveți și după aia o lucrezi de lihia, Exact. nu? Exact, exact. Ninti trebuie învățată și după aia lucrată. Eu zic că sunt trei pași. Mhm. Um, să citesc, Mhm. să memorez și după Mhm. aia să interpretez. Mhm. Mhm. Când nu mai dau conferințe, săptămâna care vine chiar și dau unul la un conservator, când nu mai dau conferințe, de fapt, a și bag titlul. Astea trei pași sunt tot titlul la conferință. Ca ei să știe, din primul moment, cum să adară lucrul ăsta. Mhm. Asta e Mhm. fundamental. Te întrebai când o zburăm noi înainte, tațea că vezi, ne-avea rămas tu minti lucrul ăsta că Mhm. mi ciudăseam că pianistul sigura, când mi duc eu la concertul Smutărescu, sigura știi țiarita cântare, ama că tot mutrești pe partitură și te întrebai, ti voia asta, clar, nu-ți poate, că nu poți să te dănăsești, să mai ghivăsești în cu mâna și după aia ahurchești era concertul. Și asta mi pare molto, că este cu multul copus, că lipsește să știi de lihia și să nu ai ananghi să te îndrupăști pe ceva când ești tu concertul. Da, asta e și ei, dar și ei înveață partiturile, multe dintre Mhm. ele le înveață când tu cântă singuri. Așa este, din secolul 20 deja mulți nu le mai înveață că sunt mult greali și nu, probabil că nu este, adică dacă vor, poate să le înveață, dar nu este, știi cum au este ca este cu moda, știi? Doar Mhm. este la modă să nu le înveață. Care știi, Aha. poate peste 50 de ani când o este din secolul 21 asigură mult mai greali, ale înveață și pe ațele din secolul 20. Mhm. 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 Știi? Dar noi n-avem ce să adrăm. Noi trebuie să le învățăm. Mhm. Mhm. Dar pe aia mai sunt altele care chiar nu le înveață. Mhm. Aia este care acompaniază cântăresc de operă, că și eu mai adar de este, mai acompaniez cântăresc de operă sau alți instrumente, că pianul este un instrument fundamental. În afară de pian, chitară și acordeon și altul așa care nu mi-aduc doar aminte, restul, multe instrumente de coardă și de suflat, toate instrumentele de coardă și de suflat au nevoie de pian, de acompaniare. Mhm. Și atunci, este profesia de pianist acompaniant sau pianist repertorist, cum vrem să-i zicem. Mhm. A este, n-are cum să le înveață pe tuti pe din afară. Mhm.
că poate are de acompaniat patru cântăreții de operă, dar apoi mai acompaniază două viori, dar apoi mai acompaniază nu știu care, are foarte mult repertoriu de învățare. Mhm. Și chiar dacă va, nu poate să le înveață toate din afară. Și atunci, acolo, el, acolo ai nevoie de ochi. Aha. Noi acest lucru nu putem să-l adărăm, mai dacă him care știi, vără genii, vără Mozart, ceva de genul, așa poate, dar cum genii de astea sunt nasc cu un oară la 500 de ani, nu Mhm. him noi, nu him noi de asta, așa că nu, acolo nu putem, avem una limită acolo. Yeah. Yeah, ma tia stigini esti că muzica te lasă să dar multi turli di concerte și multi turli di lucru, multi turli di pentru soni di eventuri și că are loc de toată lumea pentru soni. Are loc de toată lumea și eu tot chirolul zici că trebuie să învățăm să cântăm de tutti și eu asta drai. Aha. Este adrai de nic, până la urmă, nu cântai mai și muzică clasică. Și tu conservator, când eram, tu primii ani, la fel, eram așa mai... Nica nu eram eu atât de convinsul că vreau să adar carieră de asta și ziceam, bă, dacă și eram câteodată și mai rebel, bă, dacă ți trebuie să înveți eu partiturile când eu pot să le înveți după ureachi. Nica nici nu vreau de la început să înveți partiturile, nu? Mhm. Și să înveți să citesc cu partiturile ghini, nu? Dar apoi, după ce intrai eu în gradul profesional, vizui că și profesorii vizură că la început nici ei și ei aveau dubii. Mhm. Și ei aveau dubii. Nu? Păi cum aiestul care nu vede, azi putem noi să-l învățăm, azi putem noi să adrăm lucruri. Și când vizură că adară lucru și eu adrai lucru, mi-l luară mult mai în serios. Mhm. Și eu o luai mai în serios. Mhm. Mhm. Și de când intrai în gradul profesional, de atunci zici că gata, este trebuie să bă, ți voi să dar eu tu bani și ai să trebuie să bă, că ai să trebuie să bă, că Mhm. ai să Mhm. n-are hari și știi cum e atât de ca fioară când o dipisezi bacalaureatul și tu este, nu, totul lumea te întreabă, ce vrei să dari, ce vrei să dari și totul lumea și mai ales noi DPC, eu cel puțin DPC liceul când era și criza mare atunci în 2010-2011 Mhm. și ne dățeau profesorii și pântora să dățeam, mă, adara este, ca va să adară mult separați. Datora alegeți vrei că nu să adară parați juva. Așa că, Asta așa e că, ghini. Până sono esta e ghini. Tora, alea vrei că prost nu va să dari, că nu-ți poate, că nu adără cană și că adară vrei, măcar să te placă. exact, a este fu. Exact așa fu. Mi se zice, până tot acum 2-3 ani le ziceam la elevi, mă, adrața este, m-ați vrei, uite, este. Și dar tora, nu vă mai zic ceva, tora adrați ce vreți voi, că nu-ți mai da răparat eu. Bun, Și știne zice, adrași tu ok, și știni. atunci eu zic, ok, atunci am dat ce vreau eu, intrai a muzicologie și gata, până de pe și conservatorul profesional și ea este fu. Și ea este... Mi-ajută și pe mine ca să mai înțeleg mai ghini muzica, să mai adar și alte lucruri care mi-au avut hari și ea și Mhm. înveți mai multe. Mhm. Mhm. Tine zăsești, lipsește scânță di tutti. Tora, si vas dâcă di tutti. La țiturile de eventuri dar tine, că știu că nu adar mai concerte de muzică clasică, știu că te duci și la eventuri private. Da, eu cântai în afară de muzică clasică, mai adrai și muzică mexicană, mai adrai cu un fior acum mulți ani, un soț bun de-a meu. Și după aia, acasă, din nic cântam muzică armonească, am învățat eu, pe cont propriu, nu mi-a can. Și din nic aveam și
cântam eu și cum știam eu, dar pe aia când a început la conservator și urechea îți dezvoltă, că unii să ai urechi și alte astea să dezvolță urechea țea, că Mhm. poți să ai talentul, dar trebuie cariva care stea în viață. Yeah. Și cum îți mai dăți câte oară, 90%, 10% talentul și 90% lucru. Mhm. Mhm. Fără lucru nu ia și talentul, nu? Și atunci um, a început eu singur și după aia mai trai și muzică mucănească, muzică Mhm. populară. Mi plăcea foarte mult, mai ales de când intrai la facultate, când a început să dar muzicologie, a început mai mult să ascult o muzică populară, a început să mai dar vreo lucrare doar la facultate, e mai chef să mă, și voi ce faceți? Uite, Adrăma este și acum avem o comunitate foarte mare de mocani. Um, și fiind dintre primii studenți la muzicologie mucani în Spania și care nu vedea de pe deasupra, Mhm. cred că era mai necesar, nu? Să mai adrăm câteva ca și să înveață Miheau mai multul de comunitatea care bânează cu ei. Mhm. Mhm. Că mucai sunt foarte mulți. E, și Foarte ajută mulți. niciam em spaniolii să cunoască muzica mucănească, em mucanii să cunoască muzica spaniolă, ca tot na când ai da omileți, ți Exact. bânează Așa. studiul crat. Așa trebuie. Exact, așa trebuie. Și la fel cum cunosc cu muzica la lanță din Sud America și Mhm. le astea și mai aproape de ei, că au aceeași limbă, așa Mhm. trebuie să cunoască și muzica din alte milezi care bânează cu ei. Mai ales mucunească, că noi armânii mai răspândiți și nu avem o comunitate strânsă, nu-i ca, Mhm. ca tu americanii au suțate și asta, ca fi iasti cu lucru, cu așa și nu s-adră un comunitate și strânsă. Mhm. Și Mhm. atunci eu zic și s-a dat ceva ca să și așa mai deschidem și eu, Mihiam, muzica, nu? Și cunoștințele și toate astea. Și am vițai. Mai am început să ascult mai multă muzică populară și toate astea. Și după aia, încet, acum vreo 3 ani și 3-4 ani, o luai mai în serios și a început să mai cânt la evenimente. Cu câțiva șermucai, câte o oară, nu de multe ori, dar când iasi mai neg și mai cânt, că Niari Hari. Niari Hari Sneg, să mai înveselim lumea, cum zice zborul, și eu hiu un ficior destul de vesel, mi place și mai nici, mai cântăm. Ania asta îmi pare mult un șat. Da, și mi ciudăsi, da, și când îi găsești asta, că vezi, tine, este legat de ți de navra, că vrei nihea muzica clasică, nu mata hiba și maș țiva la care mutrește de largo și nu te aproc și nu ți stiva și așa. Și ne-a vuhare că tine pianistul, măi, mi duc și la gimbuși scântu și la gimbuși că, na, te hârsești lumea, tot cu muzica este. Acă vahi tini zicem că vai nu asculți muzica ți ucânță la gimbuși, ama ucânță ca și o vreo oamenii, nu? Și cânță ți îi hârsește pe oameni. Și asta îmi părut mult umșat ca filozofie tibană. Exact. Păi, aia este, până la urmă, tine, la un concert, tu tine ți-a dat un program. Yeah, Un program de 1 sihate, 50 de minute, 1 sihate, un program. Da? Dar la Gimbuși nu ai program. yeah. Și noi, armânii și mucanii, him obișnuiți cu muzica în direct, da? Yeah. Muzica acolo. Ei, nu s-a dar așa, că cântai și la gimbuși spanioli. Mhm. Ei a dar altfel numțăli. Nu, Cum le dară?
Uite, ei, de exemplu, la ei cântă și tubusearică. Dar cântă tubusearică, muzică ori țiva religios, Mhm. ori țiva și pop, dar foarte romantic, muzică, Așternut. da, Așternut, așternut, muzică mai romantică. Dar poaia a dar un fel de cocktail, ninti ca smâcă, i-a dar un cocktail. La restaurantul iu bagă masă, a dar un cocktail. De obicei, masivul Mhm. verde și așa, l-a dar în afară, cu spațiu, este amenajat, cu spațiu verde, frumos. Și acolo îți bagă aperitivi, toate astea de biari și mâncare aperitivi, și niți. Mhm. Și acolo la fel, unul sicate și jumătate, depinde de ți vor în asta cu rambolul, deci vor ei să aibă la Mhm. nuntă. Vor să aibă muzică de pian solo, vor să aibă, eu știu eu, unul parei care îți cântă rock, vor să aibă, ți vor ei. Acolo îți bagă, să dară muzica live. Mhm. Dar poate ei mâcă și când ei mâcă. Nu ca la noi, când noi începem să mâncăm, felul 1, dar pe aia nu ne ridicăm, jucăm, dar pe aia felul 2 și tot așa. Nu, la ei îți bagă și ei mâcă. Și de timp au un DJ, DJ-ul bagă muzica, acolo dau trei ca spune ei, lipsesc cu mâncare. Mhm. Și după aia inii dansul la vestii și a grambolului și după aia Mhm. îți deschide gimbușa la ei. Acolo, Aha, prota smâcâși, dar pe aia joacă. da, smâcă și după aia îți joacă. Și acolo este un DJ care bagă muzică Mhm. modernă. Și după aia, tot noaptea, sau depinde, că uneori încep, mai sunt nunți de ziua. Yeah. Nu tot i s-a dar noaptea. Mai sunt de ziua și atunci să înceapă la 12 cu ceremonia și o țin până la 7, 8, 9. Și Și care va zic că tini, rola tău, eu poți tini scânsă, nu ia sti la partea ația de gimbu și de lihia, voi zic de lihia, la partea de gimbu și cu jucari, că acolo este un DJ, le bagă el exact, muzica, exact, tini poți scânsă tu a hurhit la băsearică, e la cocktail, așa este, adică exact, sigine? exact, da, așa. Așa, aua și eu să dar muzica în direct, este la băsearică și Mhm, la cocktail. mhm, mhm. Alții, mulți aua nu îți căsătoresc cu maștu pe partea civilă. Yeah. Și atunci, dacă s-a dar mai pe partea civilă, cânți la ceremonia civilă, că de obicei ți s-a dar la restaurantul acolo, eu s-a dar cocktailul, și îl bază muzică de pe fundala și de cheamă, și Mhm, când intră grambolul în melodie, când intră în veasta una melodie, după la ieșire altă melodie și tot așa. După aia mhm, mai depinde cum, după aia ca fi după cum va se organizează nunta, mhm, mhm, știi? Și ori piano solo, ori pian cu vioară, ori piană cu un cântător sau o cântătoare, alții vor operă, alții nu vor operă, alții vor pop, depinde. Ca fi un cu țiarihari. Yeah. Ca fi un cu Hari. Și ei te întreabă dacă poți să atari ghine, dacă nu, este altul care adară alte genuri de muzică, că tot nu putem să le acoperim pe toate. Yeah. Mhm. Lipsește niheam să, sigur, să vezi mai multe care ți hari și așa, amasai dau trei, zicem, căiuri pe care o iei tot, na, tu muzică? Adică nu poți să dar, nu poți să înveți Nu poți să le adar pe de toate. tuti, nu poți să le dar tuti de lihea. Nu, n-ai cum. Este imposibil. Este imposibil să le adar pe toate. Eu ți adar mai mult, este muzica clasică. Mhm, mhm. Muzica clasică că tu ai să mi formai, tu ai să Yeah. învițai. Dar pe aia când mai adar eu muzică mucânească, muzică armânească și alanti, păi astea le adar că i hari și că îmi place și ca și, ca și voi eu. Și alanti Mhm, la fel, muzica pop și toate alea, la nunță când mai
când nu mai neg pe la spaniol, când nu mai iasi, la fel. Da? Totuși, Mhm. ațealii sunt mai și că nu hiu atât de obișnuit cu ele. Știi? Hiu Mhm. mai Mhm. obișnuit cu muzica clasică și cu muzica mucunească și cu muzica românească, ca este le ascult tot ziua. Și Yeah. până la urmă te obișnuiești cu ți asculță. Yeah. Yeah. Cu ți asculță. Cred. Și dacă este o ascult eu tot ziua, nini mult mai lișor scântul muzică populară și muzică armânească decât pop, rock și alte genuri muzicale. Mhm. Că găsești de muzică armânească, de gimbuși, de muzică mucănească, de gimbuși, vreau să discut și tema a folclorului, că știu că ai mirache de folclor și vreau să Da. te întreb cum vezi tine, îți dățem cum este cântat folclorul la gimbuși, că s-alăxești emiholu, s-alăxești turlia de cântare a câtislor multe diale de zămani și cum vezi tine a este lucru. Um, Tora, toată societatea se modernizează. Mhm. Nu mai putem simți ca tu anii 90, cum chim tora. Nu mai putem simți tu anii 70, cum fum în tu anii 90. Mhm. Um, și anii place folclorul autentic, muzica autentică și cântițile vechi. Trebuie să ne gândim că societatea evoluează. Că evoluează tu maghini sau că evoluează tu arău, asta e altă discuție. Dar Mhm. evoluează. Și atunci noi trebuie să continuăm să evoluăm cu ea. Că dacă nu Mhm. evoluăm, rămânem înapoi. Și dacă rămânem înapoi, nu mai fim la rândul cu societatea până la urmă. Mhm. Mhm. Și atunci, ce se întâmplă cu folclorul? Folclorul, da, s-a lăxeaști, dar s-a lăxeaști peste tot. Aha. Numai așa ți-l armânescu. Numai și acel Armânescu. Numai și acel Armânescu. Și mucanie până la urmă. Mea, adrau folclor, tu anii 70, 80, 90, dar apoi vine muzica etno, tricură la etno și alăxeau muzica din folclorul de aia Ciobanu și tu este, le alăxeau, dar apoi pe etno și tora tricură la muzică de manele, tora le alăxesc pe manele. Păi, trebuie adrati într-un fel că așa tinirea mea poate să audă cântecele de vârchiro. Mhm. Cântecele care scântau ninti, câțenica nu schirură. Și nici n-a Mhm. schiară. Asi balăxiti din mai multe feluri. Mhm. Mhm. Amaiali nu au cum schiară. Că adară parte din identitatea noastră. Mhm. Fie că Mhm. him armâni, fie că him mucani, fie că sunt spanioli. Mhm. Mhm. Eu le dățeam câteodată când o adram conferințe în facultate și de astea de folclor, eu le ziceam, păi, până la urmă, muzica este identitatea a cratului a tău. Yeah. Multi craturi nu mai au folclor, așa multul. Mhm. Francezii nu mai au, nemții nu mai au. De asta, când îți duci râai să mucani tu anii 90 în Franța și în țările estii, ai să-i aplaudau și de multă mirachiți aveau, că ei nu prea mai aveau folclor. Mhm. Și noi când... Dar cât tu, Vasilile, este numai are folclor? Că schiru, Că nu-l ținur, schiru. Yeah. nu-l ținur. Schiru de dip. Nu s-a lăxi, nu Nu mai s-a rămas ceva. lăxit, exact, nu mai a rămas ceva. Mhm. Schirul de dip. Sau aproape de dip. Probabil că ceva mai este, dar dacă nu se ascultă mai și Yeah. știu eu pe la hoari care știe priu, degeaba dacă n-ajungi la oraș. Aha. Tu Spania, Și Nica are folclor? tu Spania nu prea mai are folclor.
Aha. Are folclor, dar alăxit. Yeah. Mai alăxi, și este ghini, ama nu îi se da câtă importanță cum îți da la noi. Aha. Noi, armânii, bine, armânii avem și noi o emisiune, nu? La Radio Internațional și este și probabil că sigur mai azburăsc cu de chestiile astea, dar mucainii, de exemplu, au canale întregi de folclor, specializate în folclor. Mhm, Că mai mhm. bagă ei și nu știu, este că nu mai s-a dat canalele de televiziune cum s-a dat anii 90, că nu mai apare mai folclor autentic. Ok, dar au canale și au programe specializate tu folclor. Mhm. Nu mai vede așa ceva. Și de-ali este că la nu-mi nica avză. La nu-mi rămânește nica poți mai avză Da, muzica românească, gine, da. alexită mult și așa, ama vachea este un lucru că nica o avză, nu? Că pentru să ne minduiescu că tu spanii la numtă nu se ascultă, nu se joacă pe folclor, minduiescu. Nu, nu mai, dar hai să care mai sunt și cu folclor, nu mai cheamă vâră destul, știi că au ascultă mult flamenco. Și Yeah, yeah. aia este folclorul mai cunoscut tituț. Dar pe aia, bineînțeles, Mhm, că mai au că flamenco, este în sudul Spaniei, acolo sunt născut el. Dar pe aia în mhm, nordul Spaniei au și ei muzica lor, știu de astea. Sunt cunoscuti, dar sunt. Este și altfel mhm, mhm. de folclor. Ama folclorul n-am mai cunoscut și n-am mai cântat, este flamenco. Și atunci ei ți mai dar prea este că cheamă un grup de flamenco, sunt 3-4 cu percuții, două chitări și un care da pălnile și care cântă. Și și a dar un program. De exemplu, în loc să mi cheamă pe mine la cocktail, o să cheamă un destul flamenco. Flamenco, yeah. Știi? Aia este partea cu folclorul la ei. Dar Așa că cât să ascultă nica Ighini. eu cred că să ascult și Nica și-as mai ascultă și-as mai ascultă folclorul. Trebuie să ne gândim că dacă pe tine câteodată poate nu poți să-i obligi să ascultă Yeah. muzica de anii 80. Ei o ascultă pe alte genuri muzicale. Mhm. Și eu zic că mai bine este decât aici. Așa Până la urmă, este. că pe o parte imagini, pe altă parte, da, că și eu câteodată zic, când nu mai ascultă, zic, nu o să mai adară muzică ca în anii 90, ca în anii 90. Dar după aia mi gândesc, exact, nu, și eu câteodată mi cârtesc când nu mai avdu câte vâră, zic, nu o să mai adară muzică ca atunci, nu mai este cum era înainte, că tot s-a adară pe Aonia, nu mai există și la Mucani la fel, și folclorul Mucănescu și la Gimbu și Mucăneți, Armâneți, toate nu mai cântă cum se cântau înainte. Yeah. Într-adevăr, într-adevăr. Dar eu cred că este cu Chirolul. Tora Chirolul treați mult tu Aonia. Mai auzit Yeah. chestia asta. Yeah. Ora, un zoo se pare că sunt câteva sihăți. Nu mai este Mhm. un zoo. Este, nu știu, 8 ore. Săptămâna treații, nici nu știi când trecut săptămâna. Mhm. Mhm. Pare că trecurul 2 zile, nu mai și nu săptămână. Și atunci, cu muzica este la fel. Mhm. Din ce în ce scântă mult Maonia. Am și muzica modernă scântă mult Maonia. De Mhm. acum Mhm. 15 de ani. Au asta, dar foarte mult, știi cum sunt la noi manelele, au aia este reggaeton, nu știu te astea. Și eu mi-aduc aminte când o ascultam, când eram eu adolescentul și ascultam. Atunci ascultam mult, Avzai! avzam, mai degrabă. Nici tora, mai și când nega și, știi cum, când tu ieși cu soții și nu știu, și mai avzi și Yeah. îți mai dai seama de ții mai asti pe piață, ca și acasă, nici de cum nu Yeah. ascult eu de astea. Dar mi-aduc aminte și de-aia mi minduiam că s-a dra mai lent. Totul era mai lent, mai așezat, mai așa. Tora s-a dat mult Maonia. Mhm. S-a dat mult Maonia. Și așa
se întâmplă și cu muzica și cu folclorul. Nu mai aveam minduită că nu are la legătura asta. Că de multe ori mi-am minduit imediat. Să avem tora de tutti, maș pe agonia. Și nu mi-am minduit că a și bânăm. A și bânăm pe agonia. Exact. Cum bânăm, așa sunt tutti. Până și A muzica. și cântăm și a și jucăm, cum bânăm. Exact. Cum bânăm, așa cântăm și așa jucăm. Nu Este mi-aveam tora minduită până tutti. tora. Păi nici eu nu mi minduit până l-am văzut tot așa la un interviu de muzică populară pe un fcior. Tot așa de vârsta noastră și zici, mă, să știi care e dreptate. Și după aia mutream eu și așa și vedeam, zici, numai așa țările din anii 90. Zici, astea din 2005, 2007, 2008, tu cântau altfel ca tora. Yeah. Așa este. Și la fel se întâmplă, bineînțeles, și la noi, la armâni. Nu se mai cântă cum se cântau, cum auzeam noi cânteci la țealii anii 90 cu de-al Pindu, de la Vlahos, de la Grea Armânescu, toate astea mșiate. Toate astea le tricum pe multul maonia. Nu mai auză gura ta morelea feată cum se cânta înainte. Tora gura ta morelea feată și așa. Multul maonia. Nici nu-ți dai seama câteodată când începe cânticul și când îți depisești. Nu mai poți să stihârsesc și multul de el. De asta câteodată când o mai aflu și pe YouTube, aflai cred că acum, nu știu, ceva timpul, câțiva mesi și nu știu cât se câftam eu și aflai un nunt filmată cu fciorii de la Vlahoda din 88-89. Nu mai auzeai muzica și cred că de când era mic. Deci, și atunci te iei mai inatea, știi? Zici, mă, câți ătora nu-ți cânta și? Că s-a lăxit lumea. Că s-a lăxit lumea, că nu mai este cum era. Nu mai tora minti cânta cu toate instrumentele erau, nu aveai, tora cu organe adrăm pe tutti. Tora cu organe adrăm pe tutti. Nu mai avem nevoie până nici de chitară. Deci noi avem o evoluție, tu muzică armânească care, nu știu dacă s-a scris în vârâoară, dar și noi avem, mai ales tu iholul armânescu dit României. Că, până la urmă și noi armânii, armâni dit României, armâni dit Gărții și nu se cântă la fel. Ti un iho cam așternut, delihia este că ma cafță iho așternut, ma multul la fel la armânii dit Gărții decât la armânii dit României. Asta delihia este. Da, a este, da, așa este. Ei, nica îl păstrară maghini, nu știu. Muzica o ținură ghini, Muzica o ținură ghini, dar, vezi, e foarte greu să o ținea și de ghini ca ei. Că tutti milesli le schimbară. Le adrară altfel. Și numai și armânii. Și mucanii, și spaniolii, și sud-americanii, și mulți. Aia este care le mai auză eu. Că m-a auzea mai și să asculta mai muzică armânească și mucânească, dă seama, mai și la noi se întâmplă. Dar uite că nu se întâmplă mai și la noi. Și să dai seama că nu are vină adică așa e societatea, nu știu, așa ne adrăm noi. Nu vă zic că him că bati sau i vă zic că him că bati tutti, că him că bati tutti adram, că le adram pe unii sali. Exact, ne unisim totul ziua him stresați cu unul, cu altă și așa ajungi si buși muzica. Cum vezi, Tini, jocul estu, anamisa de folcloruri. Tața că noi când zburăm, ne dăseși niheam că are și cântiții armânești, ți tricură tu cultura românească, mucânească, care va zică cântiții armânești ți la vârharii și a mucainilor și li
Nihiam da Alexiră, li tricură pe Mucănești și dau o dialecție seștine lună albă și un trandafir Mhm. care se la ferida mea. Desin aduc aminte gine de ți zburăm noi doi. Cum vezi jocul ăsta când dau una cultură, e alant, ama, șdit defti razduți câte prota și tot așa. Asta înseamnă când avem hari un pe altul. Păi m-ați n-avea hari, ați cântau lună albă și un trandafir crește la ferida mea. N-li cântau. Cum este, cum ved eu lucrurile? Avem tihea este, zicem, că avem și cântătorii armâni care cântă mucânești, ca Elena Gheorghe, și cântători mucani care cântă armânești, ca Aha. Cornelia Rednic. Mhm. Păi și noi doar armânii și în trend, cum zburam noi, tora, acum câteva zile, nu? Yeah. Armânii tora și în trend cu muzica. Toată lumea, de când a apărut Cornelia Rednic, toată lumea, gata, vor să cântă pe armânești. La mulți nu lăiesc că Cornelia Rednic e Cornelia Rednic. Nu-ți Mhm. poate, nu-ți poate imita. Și atunci, care-i lucrul cu ăsta? Îi ghini că li iau, îi ghini că ne cunosc, și după aia el și li traduc. Mhm. Li traduc pe mucânești. Asta pe o parte ghini că publicul mucânescu înveață versurile, Yeah. știu ți melodia și ghini că îți duți mai departe până la urmă streații și având în vedere că Lună Albă fu mai popularizată, că fu cântată de Elena Gheorghe, o ascultară mult mai mulți mucani și de acolo vine, Yeah. eu cred. Yeah, și este. Și un trandafir caște la firida mea, la fel. Și cum zburam, un trandafir caște la firida mea, inii de iholul este iho Mucănescu. Și linia melodic, eu nu știam până când nu avzei unoară la, nu știu, la ție emisiune, la zburau din trafic caște la firida mea și era Irina Loghi. Zice, păi, eu cânticul ăsta îl știu de la tata cu Liliacu. Din anii 40-50. Și eu așa îl cântu cu Liliacu și atunci îmi gândesc seama, opa, stai că nu-i i-a stimat și zboarele armâneță. Dar nu, Și nu poți să știi, ții de Iuhini și cum, nu poți să știi Pântusoni. dar n-are ceva până la urmă. Asta Yeah. înseamnă că n-avem hari unii pe lanță. Yeah. Yeah. Că până la urmă și noi, muzica gărțească și talbinișii și toate ațealii, au și niheam, eu sigur că au și niheam iho de acolo. Mhm. Sigura, sigura. Nu-ți poate să Nu-ți ședzi poate. ninga una milete și să nu iei ceva. Exact. Și să nu Nu-ți dai. poate. Și să nu dai. Să nu iei și Yeah. să nu dai. Eu cred, eu din ția zâia și din muzica ațea, ania mi se pare că are și ceva chiar și din Turchie, chiar cât uneori mai avza și de astea, nu știu cum zice pe armânești, nu vezi nici le alătusesc că între armânești, mucănești și spaniolă, deja dar așa una linie, nu? Una Yeah. linie așa, câteva note care par așa, zic, influențe, nu? Una linie melodică cu câteva influențe care zic, ania este, ea sună mai mult știu, a Turchia, Mhm. balcanic, Și așa aduți, mai. câteva ori și Și aduți, aduți, și aduți. Și atunci, tu sau, am ca fiun, loi hodi, eu apucă. Până la urmă, până eu nu avzăi tu alti
Milezi de armâni tu gărții și este cântă cu armonică. Eu nu, cred că nu Yeah. auzi. Și noi armonica îți vede că e mai și a noastră. Avem Mhm, și noi mhm, instrumentul la nostru, cum ar veni, a armânilor dit armâniei. mhm, mhm. Avem tot la căzut de muzica armânească din România. Am una întrebare de la Flori Costea, care zice așa. Ai vreo plan să compui muzică inspirată de zona armânească? Păi nu se știe ca în oră. Nu se știe ca în oră. Tora nu, dar mai știi cum este, te întâlnesc cu un, te întâlnesc cu alantul, azburăs, dus mă, hai, nu se știe ca nu ară când doar adunăm, știu eu, cu cântători armâni și aducem, mă, hai, câți nu adrăm aici, sau câți nu, sau nu, dioață ină vârnă idei. Eu Mhm, nu prea compun, nu se știe ca nu ară. mhm, mhm. Nu se știe ca nu ară prio să ajungem tu bana este. Nu compune, ama desea că si gine a dar improvizație. Da, a încercat să Asta dar, îmi pare zori. da, vezi, Tini, aua nu prea să înveță mai după partitură. Și când Mhm, îți ia mhm. partitura din inti, mulți nu mai știu ți să dară. Yeah. Mulți nu mai știu să cântă. Le este mult greu. Ia, știu eu, una melodie după urechi, să se improvizează după ceva. Știi? Aia este mai mult relaționează mai cu jazzul și atâta. Mhm, Ama nu este mai așa și. Vezi că ți noi dit România și tu ți este dit Europa de Est. Mi-a nai cu mulți aua, mhm, tu știu să improvizează, mai mult sau mai puțin. mhm, Ama, ca și nu știu, că noi în sânză, că muzica noastră este așa. mhm, Că și muzica armânească și muzica mucănească îți da la astea de improvizații. mhm, mhm, Eu de acolo m-am mult învățat să improvizez. mhm, mhm. Și eu mai, da, mai dau și pe la concertele mai zic că pe ți vreți să improvizezi și mai zic, ți vrei să imit, că mai este și este, nu mai să improvizezi pe un cântic, și improvizezi pe ceva, pe un, știu eu, pe um, pe un element al naturii, să improvizezi pe Yeah. Pe un zbor, nu? un zbor, să improvizezi pe știu eu, pe un stare care cum Mhm. liniștit, uh, Te hârsești, hi nu te hârsesc, hârsești, ești nu te mintit. hârsesc, hi tristul, împărâmpușit, cum hi. Mhm, mhm. Și după stadiile astea de spirit, la fel poți improvizezi. Așa cum asculți una melodie după starea care o ai, așa poți și improvizezi după starea care o ai tine, sau să zică careva, mă, uite, improvizează sub de tia asta. Are zile când o ți iasi magini și zile când știi că nu ți și gini improvizația? Și Da. cum timpați cu zilele aia? Ați alimat în bune. Până la urmă, eu știu, adică când o adar ceva, este adrat deja. Că este Mhm, adrat ghini sau că nu e și ahă de ghini, dar este adrat. Și încerc să nu mi gândesc dacă e mhm, și maghini sau nu e și ahă de ghini, că nu mai are niciun rost. yeah, Nu mai are niciun yeah. rost. Dar pe aia te gândești și parcă mai rău ți știi? Că zici, Mhm, dar o treia asta, dar așa. Eu de multe ori nu pot să-mi ascult pe mine. Doar încerc yeah. să remediez treaba asta, că trebuie să mi Mhm, mai ascult, trebuie să mai urță vără video, trebuie să mai alegi și
trebuie să învățăm să nu mai ascultăm și pe noi, fără să ne iei în zorii. Zicem, aua nu-i ghini, aua nu-i ghini. Să nu fim atât de critici cu noi. Că naima critic este cel care își interpretează... Ești tine, Da, naima critic este tine. Și atunci, câteodată, zic că e și multul mai rău, mult așa, dar de fapt e și foarte ghini. Ama tine, cum hiahă de critic cu tine, nu-ți dai seama. Asta și asta una lecție. Să știi să mi-am stalaș și arhati tine pe tine să-ți o bun. Azi e și cum e și, azi vedem mâine. Exact, da, este, și improvizația are astea. Că cum nu este scris pe una partitură, nu este, aia este și partea bună. Că tora poate să iasă ghini, mâine poate să nu-ți iasă de ghini. Și după 5 minute, dacă adare altă, știi, că ți mai zic că improvizează, ok, hai mai improvizează nici unoară. Dar n-a să iasă. Nu e de lucru, că nu e tricoarea, exact. tricoația oară, Exact, nu a să iasă la fel. N-are cum să iasă la fel. Și de asta îi dă improvizații. Că mai zburam, dar ți este improvizație. Improvizația este ca să nu iasă la fel. Nu? Că dacă o adar la fel, nu mai este improvizație. așa. Este un cântic adrat. Este un cântic adrat. Și atunci este farmecul așa al improvizației, că nu știi, ți iasă. Și trebuie să reușești să iasă cât mai chine. Tu, zânata ta, lipsești, te duci tu multe locuri. Ai concertul aua, ai concertul Manclo, tu altul că bă, vai, și tu altul crat, câte vreo. Și vrem să ajungem și la o temă de care zburăm noi mult la telefon și care îmi pare mult interesantă. Partea de cum adar căiurile, când nu vezi, ți lipsește de la căsăbați, de la oamenii din Ingatini, dar poți la dare este ghini și să poți să zbâneți independent, că poate. Ți lipsește. Păi lipsește ca să știi oamenii, eu cu bastonul, institut. Cu bastonul folosesc cu multul Google Maps, ca voi, la fel, și am telefon și calculatorul toate astea, ania zburăsc și pot să dar orice. Tora, ți lipsește mai mult accesibilitate. Care e problema? Infrastructură. Avem nevoie de mai bună infrastructură, mult mai bună României, ca să putem să ne zem pe stradă fără să ne arunchem cicioarele. La ți te minduiești exact. Dar să nu vă rupeți cicioarele așa. Exact. La ți turlii de lucruri ți lipsești. Avem nevoie străzile și asfaltate cum trebuie. Aia este toată lumea, nu mai știi noi. Avem nevoie de semafoare care să adară un sunet când o bagă în verde, ca și noi să putem să traversăm singuri. Avem nevoie ca trecerile de pietoni și sunt semafoarele și toate astea să fie marcate, ca să știm exact că acolo putem să traversăm. Să nu traversăm pe altul loc. Marcate, ți vrei ziți, dar să... Adică ți turlii de marcaje vrei ziți. Tu loc. Exact, da. Tu loc, tu sol, este o schimbare de textură ca să se mașini, știi, butoane și cred că sunt, nu știu dacă rotundi sau rotundi, cred. Care ania când une cu bastonul, ne dau seama că s-a schimbat solul. Aha. Și ne dau seama că acolo, și la fel, ația trebuie să bă în vale, trebuie să bă în coborâri. Ca să bă bună știa cei care îi cu scaun cu rotile. Și atunci eu când o simt schimbarea texturii a solului și că este unul coborârii, de exemplu, dacă am bordura în dreapta, simt în dreapta, zic, ok, vreau pot să trec pe partea lantă. Și asta mi se pare
n-ai mai importante. Că restul trebuie să schimbă șaua în Spania, multe. Nu mai lasă trotinetele în mijloc, asta se întâmplă și armonii, Aha, deja trotinetele, presupun. Nu mi Trotinetele și mintui, nu trotinetele, le mai lasă în mijloc. Uh, Mașinile și nu le alină pe borduri și pe toate astea. Nu prea se mai întâmplă șaua, nu așa de mult ca armonii. Multe de astea. Lumea trebuie să mai învețe, dar ca să învețe lumea, trebuie să vadă pe stradă. Și la noi, cum nevăzătorii nu zvedui, că nu iesui pe stradă și nu, sau mulți imnă din taxi în taxi și că altfel nu pot, e mai complicat. Așa este, lipsește să știi lucrurile. Este că mine, după ce spui cu tine, mi mândui mai multul și de aici este că să aveam să când o puneam la metrou, aveam văzut marcajele este, am mai nu știam ți sunt, și zici, tora ții lăguria asta, deci cât sunt marcajele este. Și după aia mi-mai gândit, zici, ma sunt acolo, sigura, lipsesc cu cuiva, și deci, vai sunt te oamenii ți nu ved. Și tine găsești gini că nu București, nu para vezi atât mult tu oameni care nu vezi și care îți duc singuri pe sucachi, care imnă singuri pe sucachi pe calea lor. Și mi că asta știața că nu ai infrastructură, va știața că avtuchinele sunt tu MP, sukaki MP, bordură MP, trotuare MP, USIB, și vahtea asta este zori poți să afli calea, minduiescu. Când ai ahânti lucruri. Când ai multe obstacole, lucrul este nu mai hiba atâtea multe obstacole. Yeah. Când ai multe obstacole, nu mai știi prețul ei. Yeah. Și lumea câteodată nu știu nici cum să te ajută. Aha. Că este ca o apariție. Te ne gândeai că eu imnul pe strada și din oară inimul și zice, un cu bastonul. Yeah. Este ca o apariție până la urmă, știi? Adică că nu te aștepți. Și mă gândesc că cu armonii mult că hai, mai apar pe la televizor, că se adară multă publicitate de asta când la televizor, peste tot. Și un alt îi mai vezi. Și noi acum circulăm peste tot, îi mai vezi dacă hitul orașii mări, mai vezi 1, 2, mai vezi din când în când. Armonii, cum nu-i vezi, mă să apară nu știi, e ticiudii îi cheamă, nu? Și cum îl ajut pe câteodată, este și asta de, ok, un nevăzut, și tot acum îl ajut eu, că este acolo săracul, nu știu dacă are nevoie de ajutor, nu are nevoie de ajutor. Atunci, singurul mod este să-l întreghi. La întreghi. Scuze-mi, ai nevoie de ajutor? Și el atât zic, da sau nu? Ca mi se mai întâmplă mult și mi se întâmplă multe că eu cum alag tot ziua, ba la elevi, ba la repetiții, ba la conservator, ba la concerte, peste tot, prin metrouri, autobuze și trenuri și mai știu eu ții, se mai întâmplă că mulți știa și de braț sau de mână și câteodată te mai și aspar, știi, că tine ne pe calea ta liniștit, nu știu cum. Mi se întâmplă unul arăt, acum vreo 2 meși, adburând de capitală, da? Un capital, Madrid, sunt oameni de toate turliile până la urmă, da? Că și tu un oraș mare. Și îmi l-am eu tot așa pe un tunel, căptam un ieșiri la metrou, că era un metrou cu multe ieșiri, la mai multe străzi. Și căptam eu asta și era un ieșiri în stânga și dreptul înainte era altă. Și eu vreau să ne dreptul înainte și când un îniari mi-a luat și de ghiozdan în spate. Mi-a tras și una spărătură că zici, mi-a turnat și ca și cum, ți-a dar, vrei și mi iei ghiozdan? Știi că nu știi. Zici, nu, ia opreau pe stânga. Zici, nu, că eu neg minte. Și n-a apucat și mai să fac cu lung și da, bani, când ai zis, mi-a tras și una spărătură de vreo 3-4 minute, după zici, cum
cum era este, mă, Milodi, aia este în spațiu, zici, aia este, nu bânează tu Madrid, nu știi că mai întâmplă și alte lucruri, adică nu e... Te spari, cum? Dar, cum să zic, când careva bagă mâna pe tine dinapoi, pe păltări, pe mână, pe țisibă, te Da, spari. Este nu știi exact ce poate prota și, bă, că, practică, mai nu ales știi că care eu nu este, te ved. Eu nu te ved. Așa, Tine așa. poți fi un care vrei să-mi ajut sau poți fi un care vrei să-mi ceva. E. Eu nu Așa știu. că lecția asta să nu ne humusim, să băgăm mâna când vedem un orb pe stradă, să băgăm mâna, să te ajut. Să întrebăm, Da, nu lipsește să ne humusim. exact. Exact, ninti să întrec, da. Că ni se mai întâmplă de multe ori, că mai este și mai avzi un care dă de la 100 de metri. La stânga! La dreapta! Zici, mă, omule, dar nu trebuie să auria și să știi că nu e nevoie. Știi, sau mai sunt alții care in lângă tine și să zbură cu tari. Știi? Zici, Yeah. mă, zici, dar stai, ne cheamă că eu nu fiu surd, eu mă nu ved. Te avzari, avzăghini. De avzari, avdu foarte ghini. Știi? Multi cazuri de astea care ți se întâmplă că hi tot ziua. Dacă hi tot ziua pe teren, cum tu zici, Borlu, singur Yeah. și ne ești tu în parte, tu alantă și așa, se întâmplă multe. Se întâmplă multe. Nu ai cum să se întâmplă. Nu ai cum să nu ți se întâmplă. Știi? Nu ai cum. Că vrei, nu vrei, atragi atenția. Yeah. Adică chiar dacă eu nu știu genul, mie nu-mi place să atrag atenția, de exemplu, dar nu-i vorba că eu voi, dar Yeah. o atrag când ies cu bastonul și bastonul deja atrage atenția. Și Yeah. acel care vine cu câinii, la fel, atrage atenția. Mm-hmm. Și atunci, vrei, nu vrei, hi în văzlul a tuturor. Mi-aduc aminte atunci când a fost pandemia, n-a închis. Yeah. De pe vreo 12-13 martie, ceva de genul, n-a închis. Dar puteai să ieși și eu, după 2-3 zile, dinainte să închidă pandemia, trebuia să neg la bancă. Neapărat trebuia să neg la bancă, să schimb o informație, nu știu ții. Trebuia să neg, era deja cam urgență. Mm-hmm. Și cum puteam să ieșim afară, ca să mai adrăm lucruri personale, zici, Yeah. măi, eu asies. Și mi băgai eu cu mânuși, atunci Anica era cu mânuși de plastic, că nu știam cum să reacționăm ninti cu pandemia. Yeah. Era tot testing, îi băgai eu mânuși, îi băgai de tuti și pe stradă. Și înseam cum mi mutreau oamenii de la balcon, că sărăcii n-aveau să dar altul lucru. Nu? Eram tot închiși în casă, înseam cum mi mutreau de la balcon și mai avzai din stânga mea, mai la dreapta, din dreapta mea, mai la stânga. Ia-o dreptul ninti. Și așa nești tot este, trebuia să ne, până la urmă, biroul de aproape de lângă casă era închis. Ne stăi și în centru până în Alcala cu autobuzul. Cred că și eu și șoferul eram pe autobuz. Că era, îți dai seama, toți erau în casă, mai și puțini care aveau nevoie să iasă în afară. Și mai și noi doi eram și acolo tu centru la fel. Mai la stânga, cred că nu mi simți ca nu m-a observat decât în ziua aia, pe pandemie, când... Deci, Care mamă, vă deci toată lumea cu ochii pe mine, ia stiază ți se întâmplă. Și săracii normal că și deau, ți s-a dat la ei, mutreau și ei pe balcon, pe geame, să vadă care inii, care treații, și mi vedeau pe mine și... Și vedea mași pe tine, pe totul cu acheva, era mași tine. Și mași pe mine mi vedeau, da, mași pe mine mi vedeau acolo. Care v-a zis că nu fțești calea singur, fțești calea cu toți soții pe care tine nu-i știai, de la balcon. Exact, da, ne-a trăit mulți soți în zoația, sigur. Yeah. Are și așa. Noi, da, nu, avem multe aventuri de astea, multe. Că îți dai seama, să zici, dacă și ești totul ziua și ala și singur și iei un avion, iei un metrou, iei un... Puțăți lucruri, se întâmplă. Ne găsești, ca ți urnimi, ai ti noi, ți videm, când are un orbu pe sucachis. Nu, să întregi, ama să nu te humusești. Tora, ai urnimi, știi, oamenii ți nu ved, tu România, că
nu este ideal lucru tu Spanie și tu România. Te că tu Spanie aveți suțata care vă da ștari, vă da ți vă lipsește, tas puteți lucrați, tas puteți zghivăsiți. Tu România nu este ideal lucru. Amațiuri nimi ai, ti orghi de România. Păi, ora cu tehnologia este mult mai lișor de când o zi eu. Ora, dacă ai un calculator și un telefon mobil, care tora tutti sunt accesibili, nu mai ai nevoie de altceva, ai majoritatea lucrurilor. Tu partea este de adaptare. Da? M-ați vrei să adari în facultate de literi, de astea, în majoritatea lucrurilor cu un laptop, cu un calculator, poți să le adari pe tutti. Și cu un program. Doar mai sunt și câteodată necesități de știu eu, vără carte care poate trebuie să citești, să vără, nu știu, alte teste care poate nu le ai, nu poți să le ai accesibile. Atunci, ideal este să, eu cred că doar și cu social media și cu toate astea, și cum engleza e limba de bază și doar tu ți-a zburat cu engleza și nu a zburat cu un translate pe internet să rezolvi problema, poți capți tu alții mileți careva care să te ajută. Care va zic că m-ați vrei să înveți, nu știu, să folosești telefon, calculator, și scafți om să te ajută. Da, exact. Scafți și om care te ajută sau nu, sunt multe tutoriale pe internet, pe YouTube, mai mult probabil sigur, mai mult în engleză, dar poți să adari aceste lucruri. Și eu sigur că chiar dacă nu au așa de mult ajutor, între ei sigur că își mai sigur îți mai ajută, că și noi între noi nu mai ajutăm, nu numai și asociația, nu? Dacă îmi dai ceva, întreb, mă, tine cum adarea asta? Tine cum adarea lantă? Și așa înveți unde la lantul, nu? Că ca fiun are experiențele lui. Și cum nu avem niciun manual de instrucțiuni, cum zic eu, trebuie să învățăm așa, cum noi inii. De la unul la altul. Și astea cu programele, cum să folosesc un calculator, un telefon sau astea, poți să le înveți de la ori de pe tutoriale și de astea care sunt pe YouTube, ori să întrec pe altul care e la fel ca tine sau poate altul are cunoștință de vâră. Uite, știți, uite, ești tu, poate să din Cluj, tine în Constanța, n-are ceva, că doar cu tehnologia ne conectăm online și putem să nadrăm lucrurile. Și mas mi cunoască până poate să ne scrie și a că nicio problemă. Încercăm să-i ajutăm, cum să nu. Ne găsești că mai ajutași și alți oameni să învață cu telefonea, să învață cu ți lipsește. Da, ninti mai adram. Tora numai când ninti eram student și mai și tora mai mult hiu baza pe muzică, dar ninti adram. Mai dădeam meditații particulare de astea de informatică accesibilă. Și mai ajutai oameni care ori armaseră fără videarii manclor 30-40 de ani și au nevoie să învețe să folosească tehnologia, ori oameni care nu ved, sunt nevoiți să învețe, că sunt poate de vârsta la părinții noștri, 40, 50, 60 de ani, care au nevoie să învețe să folosească și ei un WhatsApp, smutrească, știu eu, pe aplicația de la bancă, smutrească, dar multe lucruri, nu? De astea care toate sunt necesare.
Yeah. Să înveți cum simți pe internet, că tora și mai ales tora deja tot s-a dat pe internet și de când cu pandemia, gata, nu mai nezi la vâră, știu, la vâră birou, administrație, să vadă, zice, nu, că nu-și mai adară, te simți pe pagina web, nu știu care, dacă știi, dacă nu știi, trebuie să pe altul care să știi, bă. Și aici se întâmplă cu aici care ved și se întâmplă și cu aici care nu ved. Și mazorii astea, că cel care vede măcar mai mutește pe pagină una altă, dar cel care nu vede, că tânără dacă nici pagina nu este accesibil, este văr buton acolo care îi dai și nu imnă, mazoriți este, că da, cât să nu imna asta. Și Ti minduiești că tine nu adarți vagini. dacă nu știi cum să folosești săghinii calculatorul, da, te gândești că tine nu adar să vagini, da? Da, asta e problema. Cum vezi tine, zicem, relația asta între de independență și a vigliarii? Că sigura că taifa va să te avegli. Că așa este normal, că vor să te ajută, totna. Ama, lipsește să nu te ajută prea mult. Că anda te ajută prea mult, minduiescu, că ți ia de independența. Cum vezi tine relația asta? La Est, cred că trebuie să lucrează, mai ales armonii trebuie să lucrăm la lucrul ăsta, că e și-aua se mai întâmplă, mai vizui. Dar aua, cum este asociația care îi mai sprijină și le mai zic și îți mai duc la întâlniri, la seminarii, la chestii de astea, știu, să mai da niște sfaturi și niște chestii. Părinții îți mai duc acolo de niț și îl mai arată cât de, adică până la urmă este un șoc. Este un șoc, soi, nu? Că te nuară, naști sau nu când naști, manclo, poate să rămână fără vedere din orice circunstanță. Da? La 5-6 ani poți să rămâi oricând până la urmă. Orice se poate întâmpla. Și atunci, normal că e șocul, nu zici, mă, câțe, cum și ce fel. Și atunci, dacă sobre protecția este, este mai, nu trebuie să bași de multul. Trebuie să reușești să le lași ca să înveață și el cum să adară anumite lucruri. Că mas nu, îl ține și mai ligat, cum să știi, mai apropiat, îl lezi de tine, mai apropiat. Problema este că viața, bana de apoi, când ești tu bană, nu mai este așa. Știi? Că tine când ieși și caftă ceva, nu mai poți să-l chem pe tata și pe mama, știu eu, la ce ai tine nevoie. Și atunci trebuie ca... Știu că e greu, că știi cum e, părinții soia, te veaghi, nu adarea estă, nu adarea lantă, nu, dar trebuie să învățăm, să înveață mai degrabă, să-i mai lasă și mai liberi, chiar dacă ați greșească niheamă, dar e singura soluție. Și mai este, nu ca la dar mama, știi? Nu, lasă ca ți la dară mama, nu lasă ca ți la dară tata, nu că tine nu vezi. Păi, nu așa, că după n-ați mai înveți mai dar ceva. Și când așa ai nevoie, nu mai... Și dacă noi vrem să fim independență, ca lumea să ne vadă că noi putem, noi trebuie să putem să le adrăm. Că dacă nu, normal că după aia pe stradă și peste tot zic că ești tu care nu vede săracul. Dacă vrem să evităm toate astea de săracul nu vede, săracul nu poate, trebuie să învățăm să adrăm lucrurile așa cât poate, la fel ca cei care ved. Așa cât poate. Sigur că, zicem, tu, România, nu poți să te duci USIB singur, tața că nu te ajută infrastructura, ama va are alte lucruri ți niham pot adrari.
Și eu cred că infrastructura, ok, n-ajută. Dar sunt alții care îți descurcă și singuri. Că sunt tupțăni. Că sunt tupțăni, ok, dar sunt tu. Asta înseamnă că îți poate. Yeah. Dacă nu-ți putea, nu-i mâna singur pe stradă. Nu? Dacă îți poate, adică dacă imnă doi mă singuri, înseamnă că îți poate. Atunci trebuie văzut, cum adari ca simmi singur? Că tot îți iau tips. Tipsurile lor, știi? Eu am a mea le iau în Spania, că avem altă societate, altă minduiari, altă infrastructură. Și toate astea. Și ar trebui să ai alte tipsuri, societatea și infrastructura de acolo. Că mai sunt tu Sud-America care umblă singuri. Și la fel sunt creaturi acolo care nu sunt nu ai infrastructură. Ca tu armânii, poate mai rău. La fel sunt tu altele, că mai întâlnesc cu sud-americani care sunt mai ok. Sau orașe, mai degrabă nu craturi, mai degrabă orașe. Că cum tu zici, eu cunosc de Constanța și de București, dar eu știu sigur că în partea alaltă, în Ardeal și acolo, tu te zburăți cu aici de, nu, Cluj, standarde europene, Oradea și toate, eu știu sigur că acolo, sigur, să va mai ghini decât tu orașele astea noastre. Dacă se ridicară la anumite standarde europene, țăva, sigur, au adrat. Țăva, doar că n-a sigur la fel, poate n-a sigur la fel, dar își imaginez în Franța probabil că n-a sigur la fel. Ama, cum nu sunt standardizate, accesibilitatea nu ajunge să fie standardizată, să adrăm neapărat cum știu eu, nu este un manual, nu sunt niște norme clare de Uniunea Europeană. Probabil că în Uniunea Europeană adră deja câteva norme clare, nu știu exact. Dar nu sunt așa de multe. Atunci, ca fi crat și ca fi oraș, le adară cum crede el, machinii. Și atunci, ca fi trebuie să știi cum să te orientezi tu orașul ca să fie mai accesibil de tine. Și de exemplu, în Madrid, semafoarele au sunet. Dar au sunet tuti, ca fioară când iasă în verde. În Barcelona, de exemplu, nu. În Barcelona trebuie să cu telecomandă. Cu telecomandă? Cum? Da. Ți vrei să-ți sunezi cu telecomandă? Ai una telecomandă care ți sună așa ți-aia sau cum? Nu, una telecomandă care tine apeși pe buton și în momentul acel, când îți bagă verde, semaforul la sună. Caz nu deranjează pe vițini. Semaforul nu asună toți, na? Asună maș când tu tine îi zici că ești acolo și că vrei să știi... Exact. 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 Da, și asta lipsește să știi din inti, că mas nu știi, nu poți. Păi așa poți când unești în Malaga în vacanță, unoară, când nu știam și semafoarele nu piuiau. Și tot weekendul, normal că nești, nu știu, ținti 6 zile. Și tot weekendul nu piuia și trebuia să caftă ajutor. Și când ajungi și luni, câftai, zici, ia să vedi, eu asti onseaua tu Malaga, ca tu ca fi oraș. Și nești luni tahina, nești la onse acolo dit Malaga și le zici, uite, am nevoie de un telecomandă. Și ni dea de telecomandă. Aveți fulișor. Te dusești și aflași ți se lipsea. Da. Asta e ghini, multul ghini. E multul ghini. Și avut noroc că luam tot așa un Airbnb, nu știu cum l-aflăm, și când mă timp pe Google Maps și era la 300 de metri de noi. De susțata asta. Da, este și noi, uite și noroc, Asta e ghini. Și uite așa. Să ai tu curai. Exact. Trebuie să ai și mult curai. Numai și teoria e bună, dar nu toți poți să o bagă în practică.
Trebuie să ai multul curai, trebuie să ai multul sprijin, trebuie să știi și, nu știu, să nu fii atât de stresat, poate, că te întâlnești cu Mhm, greutăți la ca fi pas. mhm, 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 Că așa este. S-a întâlnește cel care vede când o fugi iuva cu vără mic problemă, dar apoi noi, mhm, care nu vedem. mhm, Important este să reușești să le rezolvi cât mai onia. mhm, mhm, mhm. Să ai capacitatea asta de a rezolva problemele când o apar. Și să nu Yeah. te alutusești, să nu te... Dar asta nu depinde că vezi, că nu vezi. Asta depinde de fiecare. Mhm, mhm. Știi cum e? Asta e și un lucru ce ține de personalitate, de cum, Exact. de Da, cum da, da. ești. Da. Yeah. Da, e un lucru de te ține de personalitate. Sau anul, că cum să ți-am la telefon și cum mai zic că aua, singurul lucru este că nu vedem. Restul, unii mai simpatici, alții mai așa, alții... Și așa se întâmplă. Alții mai timizi, alții mai... Și tot așa. Mai și când nu vedem, dar în rest, schimb la fel ca toată Hiți lumea. oameni Schimb ahoria, ca oameni, fiun cu personalitatea lui. exact, oameni ahoria, exact. Iulian, mai avem una întrebare de la Vanghiu Zega, zice așa. Desi va să aibă un CD cu când îți armânești a sunate de Ionuț cu piano. Ce zici? Va să aibă. Eu Ghinima, sper ca că și sigur. eu sper că da. Aha. Eu sper că probabil că asadrăm. De câțiva ani Mhm. asadrăm și lucrurile astea. Avem chiroși le-a pe toate. Așa este. Șmirachi, sigura. Că este vizut Bineînțeles, deja. da, Mirache avem, așa că nu trebuie mai și chiro. Și aleadrăm pe toate. Τώρα eu cu alti proiecte am în gândul și un CD de estul. Mhm, Să știi. mhm. Așa că ia stai acolo tu minti. Așa că întrebarea vine ghini. Ai tu Da, naiete. da, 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 vini mult ghini și aladrăm și pe asta. Iulian, noi ne apucăm de bitisita emisiei. Oh, Așa că, ca de cafioară, tricou agonia, tricou a chirolul, ogna. tricou Noi, ca de cafioară, tu bitisita avem trei întrebări scurte de oaspeția noastră. Prota de el este desea un zbor armânesc cu ținai mai multul țari hari. Um, Hari. Hari, Hari sau Miraki? Aia este, Mhm. le sunt mult tot în minte. Sunt dau zbar mșati. Tora, desea ai vârmăcare armânească, ținai mai multul țari hari. Da, chiar la asta mi gândeam azi Tahina și mi-aduc aminte că de topci. Nu mai mâncai topci de mult. Tora, Iuliana Sibăzorii, și ca O, pianistul multă și ca zori. armân, un cântic armânesc cu să ne ține mai multă țari hari. Întrebarea n-a mai grea auditora seara. Așa. Păi, uf, mult greu. Să știi că mi gândiți la întrebarea asta, ama nu-i aflai, nu-i aflai Nu i-a flash răspunsul. pandisi. Nu-i aflai. Chiar nu-i aflai. Nu știu, ne place Niari Hari multul gura ta morele afeată, stau în zăutru livadi, trandafila Ghiurzeaști, multi.
Iaba găstului Aghini, multi. Ni dissestes de Banune Bea, că adrași une lucrare pe Banune Bea, ma vahiața fua și prota idei, ți vine tu minti. Da, atunci era în primii mei și era la un materie, era World Music, muzica dit lumii și ne dose, luați un cântec dit alt mileti și adrați un lucrare și un cântec mai ritual, să pare. Și ați vine protul tu minte, tora probabil că să alegeam altceva cu experiența. Mhm, mhm, Atunci mhm. protul ne vine tu minte și la drai pe acel. Nu câftau mult, mai și mai znicheam, una pagină, două și pe acel luai și la drai. Tu chiar la acel, are dați aici atunci. Și cu timpul. Care va zic că ar masem și Dați când aici. dau cântiții tu minte de latini, cântiți armânești și așteptăm și CD-ul vărăzău, asibă. Sigur, ava asibă. Azină CD-ul și azină în armonie să-l prezentăm, bineînțeles. Așa este, tu nu părăsi sari, clar. Julian Săhări Săscu în canoară, că ți lași dit chiro, că ne zbrâși ahăt mult și ahăt îmșat em de muzică, em de banata, em de cât tu mult o angreacă si băși că se bazi niheam accesibil și că îți duchi ahăt mult o mirachea ta ti arta esta, ti muzică. Haristoti moabeti. Haristă mult avau și că mi crăstusit azaua și din beti cu tine și la toți nutritorii care în vizur tora seara și sperăm să ne vedem armonie urmare. Așa este. Și noi le hărăstăsim mai mutritorilor și pățățăm că joia care zină va ne vedem iara cu alte moabeti. Bună seară, mșată! Seară la toți!